Bun venit în Madeira! După un zbor cu escală în Lisabona, iată-ne ajunși în Madeira. Aeroportul din Madeira este renumit nu doar pentru peisajele sale spectaculoase, ci și pentru pista sa unică, considerată una dintre cele mai dificile și impresionante din lume. În ciuda acestui fapt, aterizarea a fost neașteptat de lină. Madeira este o insulă aparținând Portugaliei, aflată în Oceanul Atlantic, la aproximativ 1000 de kilometri de Portugalia continentală și la 700 de kilometri de coasta Africii. Numită și insula primăverii eterne sau Hawaii-ul Europei, Madeira se bucură de un climat subtropical oceanic cu temperaturi blânde tot timpul anului. Aici, vara, temperaturile rar depășesc media de 26 de grade, iar iarna nu scad sub 15 grade. Datorită influenței curentului cald al Golfului, oceanul rămâne relativ cald, temerarii putând face baie chiar și iarna. Noi am vizitat Madeira la mijlocul lunii noiembrie și am fost impresionați de multitudinea de flori și de temperatura extrem de plăcută de care ne-am bucurat. Ne-am cazat în Caniso, un orășel la circa 10 km de Funchal, într-un apartament rezervat prin Booking. Iar ca să putem explora în voie insula, am închiriat o mașină. Cu lista de destinații pregătită, pornim în prima parte a călătoriei noastre către extremitatea sud-estică a insulei, în peninsula São Lourenço. Suntem plăcut impresionați de infrastructura bine dezvoltată pe care o are Madeira. Rețeaua rutieră include numeroase tuneluri care străbat în munții și drumuri panoramice spectaculoase pe care aveți ocazia să le vedeți rămânând cu noi în acest video. În drum spre prima noastră destinație trecem pe sub pista aeroportului, o construcție spectaculoasă susținută de 180 de piloni de beton ridicați deasupra Oceanului Atlantic. Cu ani în urmă, aeroportul avea o pistă mult mai scurtă, iar în urma unui accident aviatic din 1977 s-a decis extinderea acesteia. Abia în anul 2000 a fost realizată această construcție pe care o vedem noi azi. Prima noastră destinație este Ponta de São Lourenço, la extremitatea estică a insulei Madeira și este unul dintre cele mai spectaculoase locuri naturale de pe această insulă. Peninsula este stâncoasă, modelată de vânturi puternice și de forța Oceanului Atlantic, oferind un peisaj complet diferit de restul insulei, fiind o zonă semi-aridă cu formațiuni vulcanice și vegetație unică. Ponta de São Lourenço impresionează prin stâncile sale roșiatice și galbene, sculptate de erupțiile vulcanice de-a lungul milioanelor de ani. Datorită expunerii sale continue la vânturile oceanice, această zonă este mult mai uscată decât restul insulei. Cu toate acestea, Ponta de São Lourenço adăpostește specii rare de plante și păsări, fiind o rezervație naturală protejată. Unele plante sunt atât de ciudate de par desprinse din Jurassic. Lăsăm în urmă peninsula și pornim către Machico, unul dintre cele mai vechi și fascinante orașe din Madeira, situat pe coasta de est a insulei. Pe lângă faptul că acesta este locul unde exploratorii portughezi au ajuns prima dată în 1419, Machico are o istorie bogată legată de pescuit și mai ales de vânătoarea de balene, o activitate care a jucat un rol crucial în economia locală până în secolul 20.
După interzicerea vânătorii de balene în anii 80, Madeira a început să se axeze pe conservarea faunei marine și pe turismul ecologic. Astăzi, în loc de vânătoare, insula promovează turismul responsabil, oferind din aprilie până în octombrie excursii pentru observarea balenelor și delfinilor în habitatul lor natural. La sfârșit de noiembrie, din păcate, șansele de a vedea aceste animale erau foarte mici. Machico are o atmosferă liniștită, fiind un loc perfect pentru plimbări pe faleză, explorarea plajelor și relaxare la cafenelele locale. Plaja cu nisip galben din Machico este una dintre puținele plaje cu nisip din Madeira și atrage atât localnici cât și turiști. După renunțarea la vânătoarea de balene, pescuitul tradițional a rămas o parte esențială a vieții din Machico. Orașul este acum renumit pentru restaurantele sale pescărești, unde turiștii pot savura preparate proaspete din ocean, chiar pe malul oceanului. La recomandarea unui localnic am ales să servim masa la restaurantul Mare Alta, pe care vi-l recomandăm și vouă. Prețurile mi s-au părut rezonabile pentru un astfel de prânz pentru 2 persoane, plătind 40 de euro. Prima parte a aventurii noastre din Madeira se încheie aici. Spune-mi în comentarii ce ți-a plăcut și ce alte informații ai vrea să primești de la noi. Dacă ți-a plăcut acest video, dă-ne un like, abonează-te și activează clopoțelul pentru a nu rata următoarele videoclipuri. Mersi!